Da, mă. Te duda mustața jos, că pe aici te prefaci și tu, n-ai? Da, te prefaci, am. Hai. Hai, nu doar eu? Da, mă, Mateo, să pregătim cum. Hai. Lasă pe aia. Lasă-mă, nu contează, orice sârb acolo merge. Ia. Stai mă, că nu asta merge și asta. Ai pasă de zi, sau? Ia. Nu asta, mă. Filmați, nu? Nu, Da. Dă-i trip. Da, arată și aici, mă. Arată la cameră aici cu ce-i dai, mă. O pasă de zi, Lasă una acolo. Hai, dă-și până la mustață, vai. Da, asta, trebuie ridică capul, nu se vede. Apă, mi-a trecut bocul. Păi ce mă știam? Da, ce pute aici. Da, bă, nu știu, nu mai ceau. Așa, mă. Hai de ștergem pe asta, mă. Ce groasă e pasta aia. Ei, senzațional! Băi, faci minuni, pe bune. Faci bine la sănătate! Acum materialele pentru tun. Nu mă, nu te pune pe o dată în față. Dar nu știi să faci... Ce melodie, ia-ți de asta, ziua, Să faci cu driciul, mă. Oh, ok, eu. mă! Ce frumos ești! Nu te mișca, mă, că e el. Aoleu. La băi, nu te-o albăndim! Bă, dă și berea aia să ne cinstim. Așa, uite. Cătăline, adă, cinstește aici ăștia șmecherii care... Da, hai, lăsați-l așa, o leagă, mai să terminăm să bine. Desfăi sticla. Eu, bă, anota alba. Îi mai dai și la Miriasă, noi. Da, da, să fii într-un ceas bun, să n-ai parte de rău. Da, să n-ai parte de rău la noi aici. Hai, noroc, hai să terminăm. Ce-a trăsărit-o! Ia, mă, Da, nu așa gravă! Ia. El jumate, eu jumate. E la mustața, gata. Măcar iau-o pe toată, că arată ca o... Hai să ștergem. Ia trip aici. Ia-ți mireasă ziua bună de la măta nebună. Da, ce grelă. Bă, la sfârșit trebuie să-ți dai cu de la pe buzi. Să-mi bag pula ce vrei. Băi, fără înjurături, mă. Hai și pe nazul? Băi, eu dă și pe la ui. Băi, am dat cam multă pastă din tine. Hai-ți mai luăm. Lasă-l pe 50 de bani la magazin hârtie igienică. Da, aici e jumătate. Așa. Hai să punem coalul pe față. Gata, mă, Acum trebuie să-ți dai cu de la pe buzi. Ia, dă-și de ăsta pe buzi aici. Ca să-mi strălucească buzile.
Da, bă, uite-te aici, așa, frumos. Bă, ce-ați făcut, mă? Dă-ți papuzi, mă, cu așa, cu pastă de dinți, n-are nimic, că nu e așa grav. Băi, nebun. Hai mă, dă-mă pe dinți, mă! Hai mă, dă-ți mai mult! Hai, mă, că